Bună ziua, nume! Se mai faceți! Ne revedem cu un nou episod. Din acest episod o să o facem pe Wednesday. O să facem pe Wednesday din Wednesday. Data trecută, vă amintiți că am făcut-o pe Adams. Și acum o să o facem pe Wednesday. Dar e mult mai ușor decât Adams. Nu trebuie să facem niciun cod. Că avem deja totul aici pregătit. Și ca să vedeți cum se face, trebuie să dați like, subscribe și clopoțel. Ok, m-am schimbat ainele de la Adams. Și acum o să vreau. Deci ca să ne facem Wednesday, iar am zis Adams, trebuie să avem o fața asta. Și o să trebuiască să luăm pănul. Oh, dar ce frumos e pănul ăsta, nu ați vrea să-mi stric. Dar trebuie. Ok, trebuie să luăm pănul ăsta cu două codiți în spate, uitați. Nu are beton, dar nu fine. Deci așa, și ai bluza trebuie să fie pe la final, adică nu chiar atât de final, dar nu fine. Ce bluza asta? Niciodată n-am încercat bluze de aici. Ok, noi trebuie să găsim pe aia lui Wednesday. M-am făcut Wednesday. Semăna asta cu a unui Wednesday. Dar nu-mi vine, nu seamănă. Așa. Uite, asta sau asta, nu știu, sau asta. Pe care o vezi voi, dar mie îmi se pare că seamănă mai mult asta. Sau asta. Sau asta. Nu, asta. Am pus o pasta din leseană. Asta. Ok. Pantalanii. Sunt ăstea. Dar glumesc. Bă, s-ar putea să fie. Sau, uite. Pot să pun. Uite pe ăstea. Știți ce frumos? Pantalonii e de la început. Una frumos. Uitați ăstea. De la început. Poate voi spuneți că ăstea nu seamănă de nou cu Wednesday. Bă, să semene după ce o să luăm și fusta în Wednesday. Adică asta. Și acum oficial suntem Wednesday Adams. Sper că vă place. Dacă mai vreți episoade cu... Poate o să facem și pe cineva din Wednesday. Nu mai știu pe nimeni. Dar nu cred că sunt skin-uri. Poate o să facem pârconacul. Poate o să vreți să o facem niște animale, pisică, poate. Nu știu, dar să scrieți în comentarii orice fel animal, poate și puținul Pepa. Da, cu siguranță o să ziceți asta în comentarii. Hai, scrieți nepile în comentarii. Sau poate chiar o pisică ca asta. Ar fi tane, nu? Ok, vă las pe data viitoare. Astăzi pe canalul Nebeca, pe abonați-vă la canal. Pa, pa!